Ceea ce pare întâmplare astăzi poate fi de fapt o revelație ascunsă. Bun găsit tuturor! Înainte să începem, vă reamintesc în primul comentariu găsiți întotdeauna noutățile de pe site, articole noi, cursuri disponibile atât în limba română cât și în limba engleză, programe speciale, pachete de inițieri și alte materiale gratuite. Accesați butonul Freebies. Rămâneți până la final, deoarece vom extrage mesaje de la îngeri astăzi și vom deschide, ca de obicei, cartea răspunsurilor, așa că vă rog să vă pregătiți întrebarea sau întrebările încă de pe acum. Bună, dragii și dragile mele! Astăzi, 25 iunie 2026, este o zi care poartă vibrația 23.5, una dintre cele mai interesante frecvențe numerologice. Este energia schimbării inteligente, a revelațiilor, a adevărurilor care ies la suprafață, dar și a informațiilor care pot modifica direcția unui proiect, a unei relații sau chiar a unei vieți. Numărul 23 este considerat de mulți numerologi un număr al protecției prin cunoaștere. Astăzi nu câștigă cel mai puternic, ci cel mai atent și, de ce nu, inteligent. Cardurile extrase astăzi confirmă această tendință. Crystal Ball vorbește despre clarviziune, anticipare și capacitatea de a vedea dincolo de aparențe. Al doilea card, Fire, din Barbieri Zodiac Oracle, ne arată energia acțiunii, a curajului și a transformării rapide. Iar din Sufi Wisdom Oracle, cardul Work of Art ne amintește că fiecare experiență prin care trecem este o parte din opera noastră spirituală. Runele completează și ele acest tablou minunat, de ce nu? Au ieșit Tir, curaj, dreptate și asumare, Vird, destinul în acțiune, factorul imprevizibil și Bercana, renaștere, fertilitate și noi începuturi. Mesajul comun, carduri și rune ar fi: vezi adevărul astăzi, acționează cu mult curaj, permite vieții să se nască ceva nou. Trecem la analiza sociopolitică globală prin prisma numerologiei. Astăzi observăm un peisaj mondial dominat de energia lui 5, instabilitate, repoziționări și schimbări rapide. Demisia lui Keir Starmer în Marea Britanie a produs unde de șoc politice, deschizând o nouă etapă de tranziție și reașezare a puterii. Din perspectivă numerologică, vibrația 23.5 favorizează exact astfel de momente în care structurile aparent stabile sunt forțate să se reinventeze. În paralel, schimbul de replici dintre Donald Trump și Giorgia Meloni după summitul G7 arată energia conflictuală a lui 5 aflată în manifestare, orgoliui, declarații spectaculoase, reacții emoționale și nevoia liderilor de a controla narațiunea publică. Numerologic vorbind, lumea traversează o perioadă în care imaginea și comunicarea devin la fel de importante ca deciziile concrete. Cei care nu reușesc să-și adapteze discursul riscă să piardă influența foarte rapid. Trecem la relații și cuplu. Tir aduce necesitatea sincerității, Vird aduce întâlniri karmice și conversații neașteptate, Bercana aduce vindecare și renaștere. Pentru cuplurile stabile se discută adevăruri evitate de mult timp. Se clarifică planuri financiare, apar decizii privind mutări, copii sau proiecte comune. Pentru relațiile aflate în criză, adevărul nu mai poate fi ascuns, unul dintre parteneri va cere claritate. Relațiile bazate pe compromisuri false sunt testate. Pentru cei singuri există șanse mari de întâlniri aparent întâmplătoare. O persoană din trecut poate reapărea, conexiunile spirituale sunt favorizate. Trecem la previziuni pentru fiecare număr de destin. Destin 1, o zi de afirmare și de leadership. Mesaj: nu mai aștepta aprobarea nimănui. Apare oportunitatea de a prelua controlul asupra unei situații blocate.
Destin 2, sensibilitatea ta crește, mesaj, ascultă ceea ce nu este spus. Intuiția devine cel mai important instrument. Pentru Destin 3, o zi în care creativitatea explodează, mesaj, vocea ta poate inspira pe cineva astăzi. Favorabil pentru filmări, scris, social media. Destin 4, universul îți cere azi flexibilitate. Mesaj, nu confunda controlul cu siguranța. Schimbările de plan uneori se dovedesc a fi benefice. Destin 5, vibrația zilei vă susține direct astăzi. Mesaj, curajul de astăzi poate schimba următoarele luni. Oportunități neașteptate. Destin 6, o zi de accent pe familie și responsabilități. Mesaj, vindecarea începe prin acceptare. Discuții importante în cuplu. Destin 7, o zi spirituală, mesaj, răspunsul vine din interior, nu din exterior. Meditația și studiul sunt favorizate. Destin 8, astăzi o zi de focus financiar, mesaj, prosperitatea cere decizii mature, posibile negocieri importante. Pentru Destin 9, o zi de închideri karmice, mesaj, lasă trecutul să plece, apar concluzii importante. Pentru Destin 11, mesajul este astăzi, încearcă să fii canal, nu sursă. Veți primi inspirații și semne foarte clare. Numărul 22, mesaj, construiește ceva care să rămână. Energia susține proiecte mari și durabile. 33, astăzi trebuie să știe că niciodată compasiunea nu înseamnă sacrificiu. Atenție la tendința de a salva pe toată lumea. Numărul 44, mesajul, puterea adevărată vine din disciplină, posibile realizări importante în zona profesională și financiară. Playlistul zilei, Florence cu The Machine cu Shake It Out, Sia cu Unstoppable, Imagine Dragons cu Believer, Coldplay cu Adventure of a Lifetime, Tina Turner cu The Best, One Republic cu I Lived, Queen cu Don't Stop Me Now, Miley Cyrus cu Flowers, Eurythmics cu Sweet Dreams și David Bowie cu Heroes. Florile zilei astăzi, trandafir portocaliu pentru curaj și vitalitate, floarea soarelui, mai multă încredere și lumină, mușețel pentru calm și claritate mentală. Culorile zilei, portocaliu solar, auriu, turcoaz. Cristale recomandate astăzi, labradorit, carneol, citrin, obsidian și fluorid. Talismanele zilei, simbolul runii, tir, pană de șoim, o cheie veche, discul solar. Frecvențe recomandate 528 Hz pentru transformare, 741 Hz claritate mentală, 963 Hz conexiune spirituală. Sunt curioasă dacă ghiciți ce frecvență folosim pe fundal. Este un mic test. Mudra zilei astăzi, m-am gândit la mudra soarelui, care stimulează energia, voința și capacitatea de manifestare. Îndoiți degetul inelar spre palmă, apăsați-l ușor cu degetul mare, celelalte degete rămân întinse, da? Surya mudra, mudra soarelui. Este o mudră excelentă pentru energie, încredere și concentrare. Lăsați mâinile pe genunchi în poziție cu podul palmei spre în sus și stați în meditație cu această mudră 10-15 minute. Activități recomandate astăzi, mers alert, dans, yoga dinamică, exerciții pentru mobilitate, înot, e sezon. Drumeții, activități creative, filmări și prezentări publice. Sfatul zilei de azi ar fi să nu controlăm tot ce se întâmplă. Tir ne cere curaj, Vir ne amintește că destinul are căile sale, iar Bercana ne arată că din orice final se poate naște un nou început. Să privim cu atenție toate semnele, fiindcă, așa cum vedem, Crystal Ball spune că ceva ce încă nu vedem complet începe să se contureze, Fire-ul ne cere să acționăm, iar Work of Art ne amintește că viața nu este o problemă de rezolvat, ci o operă de artă în continuă creație. Acum pregătiți întrebările pentru că urmează mesajele de la îngeri și răspunsul cărții
Vă rog să vă concentrați și să vedem ce ne spune cartea. A ieșit la fel ca și ieri, it's gonna be great. Deci ne confirmă încă o dată că este grozav. E un răspuns care nu mai lasă loc de interpretări. Chiar dacă în prezent nu vedem toate piesele de la puzzle, există o promisiune că direcția destinului și a necunoscutului își urmează cursul. Cu alte cuvinte, nu trebuie să vedem toată calea, tot drumul, pentru că ea ne va duce exact unde avem nevoie să ajungem și va fi grozav. Cum să tragem cărțile Oracle? Am ales Angel Therapy Oracle Cards de la doamna Doreen Virtue și să vedem ce doresc să ne transmită îngerașii prin intermediul lor. A ieșit cardul Be willing to forgive. Îngerii ne transmit că una dintre cheile care ne deschid viitorul promis ca să fie totul grozav, primul pas este iertarea. Așa ne ajută să ne eliberăm și să plecăm la drum fără balast. Nu neapărat împăcarea, nu neapărat uitarea, ci eliberarea energiei pe care o consumăm menținând vechi resentimente, dezamăgiri sau regrete. Astăzi poate deveni evident cine sau ce ocupă încă loc degeaba în sufletul nostru. Mesajul este: acceptă ce ți s-a făcut și nu mai permite trecutului să-ți consume viitorul. Foarte drăguț mesaj. Trecem la setul de cărți Oracol, 55 de îngeri pentru viața ta. Să vedem ce au să ne spună și acești îngerași, ce ghidare, ce îndrumare au pentru noi astăzi. A ieșit Der Engel der Gastfreundschaft, îngerul ospitalității, un înger foarte interesant. Deci primul înger ne-a spus să dăm afară persoane, obiecte, ce nu ne mai servește, apoi îngerul ospitalității ne arată că să fim pregătiți să primim musafiri noi în viețile noastre. Eu așa o iau. Îngerul ospitalității ne vorbește despre deschiderea inimii și despre capacitatea de a primi. Mulți oameni știu să ofere, mult mai puțini oameni știu să primească. În vibrația lui 23.5 apare o întrebare importantă. Cât de des refuzi ajutorul, susținerea, oportunitățile sau chiar iubirea pentru că simți că trebuie să te descurci singur? Îngerul ospitalității ne invită să devenim gazde nu doar pentru oameni, ci și pentru binecuvântările care încearcă să intre în viețile noastre. Foarte frumoase mesaje astăzi. În concluzie, ca un rezumat, Crystal Ball ne spune să vedem dincolo de aparențe. Fire acționează, work of art, viața este o creație continuă, iar extragerile de final nu doar confirmă, ci și completează. Iartă ceea ce te ține pe loc, primește ceea ce vine spre tine și ai încredere că ceea ce se construiește acum poate deveni mult mai frumos decât îți poți imagina. Poate că exact acesta este adevăratul sens al răspunsului de astăzi. It's gonna be great nu este o promisiune că nu vor fi provocări, este o promisiune că provocările prin care treci acum poate să devină fundația unei etape mult mai bune. Vă doresc o zi cu inspirație, claritate și curajul de a primi binecuvântările care vă bat deja la ușă. O zi frumoasă în continuare, să ne revedem, să ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.